Pi prodiximedru aistan, naima nalta conducere a Consiliul Armănilor avea andamase oficială Strasburtu Consiliul ali Europa. Tema, tica era discutată la istandamase cu parlamentarii europeni, era mărmințele armănești de Hora Bela, care se află tu Bosna și Herțegovina, Hora, iubanează una comunitate cu origine armănescă. În legătură cu această întrebare, ninte de 2 mesi, Consiliul Armănilor apruche una informație de la societatea armănescă Lunina din Belegrad, că tu Hora Bela, districtul de Brčko, parte ți este sum administrație europeană, bănează una comunitate cu origine armănescă. Proțile armăni ajunseră toiste locuri nicăditu Chirolua Turțelor, când după șelul de Bosna și Herțegovina vreta să ducă armăni, zbănează toiste locuri cu scupo sumută putere economică și su developeza comerția anamisa de Imperia Otomană și Austro-Ungaria. Toistă horă are 3 mărmință armănești, sărbești și mărmință croaților. Problemul înși tumigdane când o conducerea bisericii ortodoxe sărbescă aduse decizie ti surparea mărmințelor armănești ta spot acel loc sluia sum jurisdicția lor. După acest actu de violență, comunitatea de Hora Bela splămse la conducerea locală. Aceste informații, Consiliul Armănilor le spuse la comisarul în drepturile omului de la Consiliul ali Europa, la Comisia de Cultură, la secretariatul a prezidentului a Consiliului ali Europa Luis Maria de Puci și la Comitetul în drepturile omului. Materialul cu informația de situația cu mărmințele armănești tu Hora Bela este dat și a reporterului european responsabil de Bosna și Herțegovina, cum și la Comisia de Monitoring de la Consiliul ali Europa. Pininga damase în legătură cu mărmințele armănești, Consiliul Armănilor avea andamase și cu reprezentanță de la Directoratul General a Organizațiilor Niguvernale de la Consiliul ali Europa, acolo iutu mes april l'idee de cărțele cu căftare. Această organizație armănescă schimbă apropiată ca organizație internațională, niguvernală, diusășcea pandase definitivă, naima mânat până tu meslu Andreu Aistan, zățe tu informația ținu pitricu prezidentul a Consiliului Armănilor, domnul Iani Manțu.